Frați și surori, mă bucur să fim astăzi împreună în casa Domnului în Atena. Mă rog ca Dumnezeu să binecuvinteze adunarea noastră și numele Lui să fie înălțat peste noi toți. Amin. Amin. Din nou vă aduc salutări de la Biserica din Ipotești. Frații vă salută cu 1 Corinteni, capitolul 15, versetul 58. De aceea, prea iubiții noștri frați, fiți tari, neclintiți, sporiți totdeauna în lucrul Domnului, căci știți că osteneala voastră în Domnul nu este zadarnică. Amin. Amin. Spune o vorbă românească că boul se leagă cu funia și omul se leagă cu vorba. Am apucat să promit fratelui Doris că voi fi la căsătoria din familia lor și atunci când am promis că voi încerca pe 12 iunie să fiu la Atena, n-am știut că este chiar Duminica Rusaliilor. Ipoteștenii spun Duminica nostru. Este o sărbătoare deosebită și țin minte că de mulți ani frații creștini după Evanghelie se adunau la Siret, frații baptiști se adunau la Ipotești. Sărbătoarea asta era o sărbătoare în care se făcea o adunare mare, frații se pregăteau de musafiri și de multe locuri se adunau la o asemenea sărbătoare. Uneori s-au adunat atât de mulți încât unii frați au anunțat duminică de post, pentru că erau deja prea mulți la masă. Ei, acum Dumnezeu a hotărât ca astăzi să fim în Atena și vom petrece într-adevăr lângă cuvântul Domnului și în mod special, având ca mesaj persoana și lucrarea Duhului Sfânt în viața noastră, dar cumva duminica aceasta s-a transformat într-o sărbătoare legată de familie. În dimineața aceasta o sărbătoare a binecuvântării de copii. Englezii spun baby dedication, adică sărbătoarea dedicării bebelușilor în slujba și în ocrotirea lui Dumnezeu. Iar după masă să fie o sărbătoare de căsătorie. Eu mă rog ca Duhul Sfânt să fie la lucru ca întotdeauna în Biserica Domnului, cu atât mai special în această zi, și dacă Dumnezeu ne ține cu viață, mâine seară vom putea să petrecem lângă cuvântul Domnului legat de persoana și de lucrarea Duhului Sfânt. În dimineața asta însă m-am gândit, potrivit cu această sărbătoare a binecuvântării de copii, să pun o întrebare mamelor și în egală măsură să fie o întrebare adresată taților. Vrei să fii o mamă de misionar? Vrei să fii un tată de misionar? Să ai copii dedicați, dăruiți, implicați total în marea misiune, în marea lucrare de propovăduire a Evangheliei pe pământ? Când pun întrebarea asta, aș vrea să vă aduc aminte că Dumnezeu a avut un singur fiu. Și ca orice tată care dorește cei mai buni pentru fiul lui, a hotărât să-l facă misionar. Și Fiul lui Dumnezeu, prin excelență, a fost misionar de dragul sufletului tău și de dragul sufletului meu, de dragul sufletelor noastre. Ne arată cuvântul lui Dumnezeu familia în care s-a născut prorocul lui Dumnezeu Samuel. A fost o familie cu complicații, o familie cu deficiențe, o familie cu neajunsuri, o familie cu probleme. Din ce cauză? Pentru că această familie a fost afectată de cultura vremii, a fost afectată de mentalitatea orientală a timpului respectiv, a fost o familie poligamă, un soț și două soții. Când o familie nu este în rânduiala hotărâtă de Dumnezeu și nu ascultă de Dumnezeu în toate punctele de vedere, în toate aspectele vieții, atunci în familia respectivă trebuie să fie durere, trebuie să fie năcaz, trebuie să fie lacrimi. Toate astea vin din cauza neascultării în principal.
Și cuvântul Domnului ne arată pe Elcana, un om care datorită posibilităților materiale, dar poate și datorită poftelor carnale, și-a luat două soții, Ana și Penina. Cuvântul Domnului arată că Penina a fost o femeie pe care lumea ar numi o femeie normală. Adică o femeie care s-a căsătorit, o femeie care are copii și o femeie care îi merge gura mai mult decât trebuie. Și vor zice cei de afară, asta e normal. Poartă și numele de Penina și Penina înseamnă albină sau viespe. Cred că nu vă mirați, nu? Pentru că o vedem că este gata să înțepe și Sfânta Scriptură spune că în toți anii aceștia, ori de câte ori se suia Ana la casa Domnului, Penina o înțepa la fel. Sora Ana. Se poate întâmpla ca la cor să stai chiar lângă sora Penina. Se poate întâmpla ca în comitet bărbatul tău chiar să fie împreună cu soțul sorei Penina. Se poate întâmpla copiii tăi chiar să se joace la un moment dat și să intre în fel de altercații cu copiii sorei Penina. Și te înțapă odată, și te înțapă de 70 de ori și poate ajunge să înțepe de 70 de ori câte 7. Nu-i ușoară viața lângă sora Penina. Când e vorba să vină sărbătoare și să te duci la Betel și să te bucuri înaintea Domnului, atunci apare țepușul ăla înveninat sau limba aia înspicată în două, așa ca de șarpe. Și începe înțepătura. Și sunt, Domnule, asemenea seminții de oameni care parcă-s din neam de salcâm sălbatic, tot mereu înțeapă. Și uneori înțepăturile astea sunt cu atât mai dureroase cu cât albina are mierea în gură și acul în coadă. Adică îți dă mere cu lingura și cu coada îți scoate ochii. După ce ți se pare că ți-a făcut bine, după aia ți se întoarce în greață binele făcut. Se întâmplă situații din astea. De multe ori stai și te întrebi și spui, Doamne, de ce m-ai pus lângă sora Penina în aceeași adunare sau în aceeași familie sau în același neam sau, știu eu, ne-am căsătorit cu frați din aceeași casă. Ei, cuvântul lui Dumnezeu ne spune că dacă ești sora Ana, vei ști să-ți aduci amarul tău înaintea Domnului. Sora Ana nu se transformă în vespe. Ea nu înțeapă la fel. Ea este aceea care își aduce durerea înaintea Domnului pentru că ea pregătește versurile unei cântări de final, cântarea care tocmai am cântat-o. A venit și vremea mea când Dumnezeu să-mi deschidă gura larg înaintea vrăjmașilor mei. Și eu care a trebuit să sufăr acum, mă bucur acum ca o mamă de misionar și cea care se lăuda că are atâția copii este părăsită, stălâncezită și nu se poate bucura de copiii ei. De ce? Păi copiii au învățat de la mama și ei la rândul lor să înțepe și ei la rândul lor să fie suciți ca lemnul de salcâm sălbatic și ei să fie oameni problemă, să fie tot mereu acei care umblă cu cornuți pe la unul pe la altul și până la urmă oameni de ăștia își fac rău singuri. Să înțapă și nu mai stau la oaltă și se depărtează unul de altul și aduc năcazuri în familie și certurile care apar între frați sunt mai greu de înlăturat decât zăvoarele unei case împărătești. Mai greu e de câștigat fratele nedreptățit decât o cetate întărită. Apar probleme. Cuvântul Domnului ne arată că mama lui Samuel, Ana, a reușit să ajungă o mamă de misionar. Cum a reușit? În primul rând, cuvântul spune că femeia asta, în toată amarul ei, în toată frustrarea ei, în dorințele ei neîmplinite, femeia asta n-a umblat pe căi necinstite. Nu s-a dus să caute alt bărbat,
nu s-a dus să intervină într-un mod greșit, fără voia lui Dumnezeu și să forțeze planul lui Dumnezeu, doar o ajunge și ea să țină un copil în brațe, ci a luat durerea și amarul și l-a vărsat înaintea Domnului. Atitudinea ei seamănă cu atitudinea ucenicilor de la Rusalii, dacă vreți să facem o legătură. Despre ucenicii plini de Duhul Sfânt la Rusalii s-a spus că sunt, cum? Beți, plini de vin. Despre ea care stă și pur și simplu agonizează în rugăciune înaintea Domnului, preotul Eli la un moment dat trage o concluzie pripită și spune că este beată. Dar femeia asta este plină de amar. Însă amarul ei nu dă lăstari, rădăcina de amărăciune ca să aducă năcaz și să fie mulți întinați de ea. Ea nu începe un scandal de proporții care să aducă la înlăturarea lui Penina sau la divorțul ei de Elcana. Femeia asta ia toată frustrarea, tot amarul, tot năcazul și îl varsă înaintea Domnului. Soră, frate drag, dacă ai de-a face cu asemenea atitudini, ia-ți amarul tău și adu-l înaintea Domnului. Să-i spui lui Iisus orice durere, ce câteodată te apasă greu. Spune-i lui Iisus, spune-i lui Iisus, spune-i lui Iisus singur. Mama de misionar este o mamă care duce lupta rugăciunii. Vrei să fii o mamă de misionar, vrei să fii un tată de misionar, du lupta rugăciunii. Du o viață de rugăciune. Doamne Dumnezeul oștirilor, dacă vei binevoi să cauți spre întristarea roabei tale și dacă îți vei aduce aminte de mine și nu vei uita pe roaba ta, și dacă vei da roabei tale un copil de parte bărbătească, îl voi închina Domnului pentru toate zilele vieții lui și brici nu va trece peste capul lui. Asta înseamnă închinarea unui copil lui Dumnezeu în rânduiala sau în legea naziriatului. Un copil care va fi ferit de lucruri stricate. Nu avea voie să mănânce nici struguri, n-avea voie să bea vin sau must, n-avea voie să se radă sau să se tundă. Era un om cu adevărat dedicat Domnului. Avem astăzi o sărbătoare a dedicării. Nu ne cere rânduiala Noului Testament o asemenea atitudine fanatică, poate am categorisit-o azi, dar în vremea aia chiar era o jertfă extraordinar de grea și complicată să te angajezi la legea naziriatului. Când se urcau la Silo, aveau dreptul să mănânce mâncăruri grase și să bea băuturi dulci. Era o vreme de petrecere și de sărbătoare și foloseau vinul pe vremea aia. Dar cuvântul lui Dumnezeu spune că Ana deja respecta ea însăși, fără să se fi cerut lucrul ăsta, respecta legea naziriatului. Eu sunt o femeie care suferă în inima ei și n-am băut nici vin, nici băutură amețitoare, ci îmi vărsam sufletul înaintea Domnului. Asta înseamnă că în loc să te umpli de vin, poți să te umpli de Duh. Dacă îți vergi sufletul de toată amărăciunea, de toate frustrările, de toate neîmplinirile, Dumnezeu poate pune la loc în ființa ta Duhul lui cel Sfânt. Medicii recomandă unei mame, dacă porți sarcina, ferește-te de alcool, ferește-te de tutun, ferește-te chiar de abuz de cafea, pentru că toate astea își spun cuvântul și se imprimă în moștenirea genetică, în ADN-ul copilului. Toate astea îl afectează mai mult sau mai puțin. De multe ori mă uit la copii, îi văd că sunt retardați, sunt slabi la minte, văd apucăturile lor sau predispoziția lor spre băutură sau spre țigară și îmi dau seama că unii din ei sunt copii făcuți la beție. Și copiii ăștia au probleme. Am auzit despre mame care atâta slăbiciune de minte aveau, încât atunci când copiii lor nu dormeau,
obișnuiau să le dea copiilor să sugă cu alcool, pentru ca să-i vadă adormind. Dar copiii ăștia au crescut din copilărie deja cu natura asta vulnerabilă și atrasă de beție. E mare lucru să înțelegi responsabilitatea care o ai ca mamă sau ca tată să crești un om. Dumnezeu a avut încredere în tine să-ți dea o sămânță de viață în coapsele tale sau în pântecul tău, pentru ca să aduci pe lume un om cu chipul lui Dumnezeu. În momentul când ți s-a făcut acest mare har și Dumnezeu ți-a dăruit o sămânță de viață, un copil care să se nască, ești încărcat și încărcată cu responsabilități. Vrei să fii o mamă de misionar? Gândește-te că în timpul sarcinii imprimi în copilul tău dragostea de Dumnezeu. Asta se transmite. Imprimi în copilul tău plăcerea de rugăciune, plăcerea de cuvânt, plăcerea de studiu biblic. Imprimi în cuvântul tău natură sfântă. O mamă care respectă legea naziriatului aduce pe lume un copil dedicat, dăruit total lui Dumnezeu. Pentru că Penina n-a fost o asemenea mamă, dar pentru că Ana s-a nevoit să fie o asemenea mamă, dreptul de întâi născut. Întâiul născut este a cui este? Al Domnului. Dreptul de întâi născut a fost luat de la copiii lui Penina și dat la primul născut al lui Ana. Pentru că mama asta, în viața ei disciplinată de dăruire și sfințenie, în viața ei de rugăciune, a primit de la Dumnezeu binecuvântarea de a aduce pe lume cel închinat Domnului, întâiul născut care să fie al Domnului în familia lui Elcana. Apoi, cuvântul lui Dumnezeu spune că ea s-a întors acasă. După ce a așteptat atâta timp un copil, în sfârșit vine vestea cea mare. A rămas soția însărcinată. Voi avea un copil. E atâta bucurie pe care noi bărbații cred că niciodată nu o putem explica. Numai o mamă care dorește cu adevărat să fie mamă și lucrul ăsta se întâmplă ani la rând. O nădejde amânată îmbolnăvește inima, spune cartea Proverbelor, dar o dorință împlinită este un pom de viață. Slăvit să fie Domnul! Amin. Copilul ăla mult așteptat, există pericolul să fie idolul familiei. După mulți ani s-a născut și în familia noastră un nepot. Adevărul este că mă lupt cu toți cei din casă să nu facem din el un idol. Să aibă locul pe care trebuie să-l aibă. Să nu fie pentru noi mai mult decât ar trebui să fie, pentru că și în dragostea asta față de copii poate la un moment dat să apară idolatria. Și de multe ori nu ne explicăm și spunem, ai auzit? Singurul copil. Ce s-a întâmplat? A intrat cu motocicleta în pom. A intrat cu mașina în pom. S-a întâmplat cu tare, s-a întâmplat cu tare și era singurul copil. Ce a fost acolo? Cred că i-am dat copilului mai mult decât trebuia. Cred că la mijloc a fost o intervenție a lui Dumnezeu să oprească o stare de idolatrie. Pentru că tot ceea ce iubești mai mult decât pe Dumnezeu este idol. Ești vinovat de idolatrie când iubești pe cineva, când iubești ceva sau când te iubești pe tine însuți mai mult decât pe Dumnezeu. Și Ana era în cel mai mare pericol să aibă de acum înainte idolașul ei și să spună, pe ăsta nu-l mai ia nimeni de lângă mama. Mama vrea să-l facă om de afaceri. Mama vrea să-l facă doctor, mama vrea să-l facă inginer, mama vrea să-l facă cosmonaut, nu știu ce vrea să-l facă mama. De multe ori mi-aduc aminte că noi visăm una pentru copiii noștri, dar Dumnezeu visează alta și Dumnezeu a zis lui Iosif,
nu-L du pe Iisus la Ierusalim, du-L pe Iisus la Nazaret. Și Iosif se putea gândi, Doamne, la Ierusalim e șansă pentru el. Acolo e o școală ca lui Gamaliel, acolo este templu, acolo sunt preoți, acolo sunt jertfele. Dacă el va fi într-adevăr un rabin, un învățat, acolo trebuie să crească. Și sunt de multe ori și păstori. Eu nu mă duc să păstoresc biserica la țară, că vreau să păstoresc într-un oraș cu facultate. Cine știe ce viitor vor avea copiii mei? Dumnezeu i-a spus lui Iosif, du-L pe Iisus la Nazaret. Vreau să se împlinească cu privire la el visul meu, nu visurile tale. Și profetic se spune, el se va numi Nazarinean. Du-L acolo, ca să dovedesc că și din Nazaret poate ieși ceva bun. Să dovedesc că și dintr-o familie disfuncțională, o familie cu un bărbat și două neveste și una din ele ca Penina chiar, și din familia asta eu pot ridica proroc, preot și judecător în Israel. Toate trei funcțiile a avut Samuel. Dar eu mă gândeam, Domnule, că păstorul bisericii noastre se ridică din familie de teologi, se ridică din familie de oameni cu bani, se ridică din familie de, știu eu, de ardeleni, nu de moldoveni, vor zice unii. Sau cine știe din ce familie grozavă. Uite că Dumnezeu parcă sfidează regula și ridică din cei de jos pe cei care să stea sus în cinste. Adu-ți aminte, zice lui David, că te-am luat de la coada oilor și te-am dus în palatul regal. Dacă ești un copil, nu te simți inferior. Pentru că familia ta nu-i cea mai mare din Manase, cum spunea Gedeon. Eu sunt cel mai mic în casa tatălui meu și familia mea e cea mai săracă din Manase. Dar nu contează asta. Pentru că Dumnezeu a ales lucrurile slabe să le facă de rușine pe cele tari. Pe cei slabi, zice cântarea Aniei, i-a ridicat Dumnezeu să-i pună în rândul celor puternici. Iar arcul celor puternici l-a sfrânt, l-a zdrobit. Pe cei care atâta de dotați păreau la început și a avut mentor și a avut profesori și a dat la școală și a făcut cu ei tot ce trebuie făcut, din ăștia n-au ieșit mari cântăreți, marile stele, marile vedete. Dar din cei care au fost simpli, pocăiți, smeriți, Dumnezeu le-a dat harul și a ridicat oameni mari. Dar cum asta? A văzut că acolo sunt oameni care își respectă hotărârea, își respectă juruința. Mama lui Samuel n-a iubit copilul ei mai mult decât pe Dumnezeu și mama lui Samuel s-a ținut de cuvânt în promisiunea ei. A fost o femeie a rugăciune, numărul 1. O femeie care nu-și iubește copilul mai mult decât pe Dumnezeu. De ce spun asta? Dacă are cineva un copil de 3 ani, aș vrea să ridicați un pic sus, un copil de 3 ani. Care e unul de 3 ani? Fetița aia blondă de acolo? Ea are 3 ani. Se spune despre femeile din Israel că alăptau copiii până la vârsta de 3 ani. Copiii erau mai sănătoși, era o afecțiune și o legătură a dragostei materne între mamă și copil foarte puternică. În vremea asta cât alăptau, aveau și o pauză ca mamă care se reface în urma nașterii, că nu mai rămânea însărcinată din nou și avea timp să se ocupe de copilul ăla cum trebuie și cred că arătau mai frumos latent decât soțiile noastre. Că atunci când o mamă chiar se dăruiește în slujirea care a dat-o Domnul, nu se poate să nu fie frumoasă. Că ceea ce dă farmec unui om este bunătatea lui. Și dacă ești o mamă bună, sigur vei arăta frumos. Slavă Domnului! Amin. Ei, gândiți-vă la vârsta asta de 3 ani, să iei copilul ăsta, să-l duci de acasă, de la Silo, de acasă la Silo, unde era cortul Domnului,
să petreci acolo cu familia și în timpul petrecerii tot să te uiți la copilul tău și să te gândești, azi îl mai văd, mâine nu-l mai văd. Când se termină sărbătoarea, te scoli a doua zi dimineață, mai săruți odată copilul, mai strângi odată în brațe, mai înalți o rugăciune pentru el, după care îl pui în mâinile preotului și oricât ar fi el de preot, nu-i tatăl copilului tău. Și nu mai este acolo familia copilului tău. Și dintr-o dată te rupi de el și ca vitele alea care le mânau îngerii către Bet-Șemeș și răgeau vitele alea după vițeii lor care au rămas acasă, pentru că era în ele o dragoste maternă, o legătură dintre mamă și fiu. Să te întorci, să-ți rupi dragostea asta de fiul tău și din dorința de a da mai multă întâietate lui Dumnezeu și a iubi mai mult pe Dumnezeu decât pe fiul tău, să-l lași pentru totdeauna să crească la cortul întâlnirii. Se vorbește la noi, la români, de copii de trupă. Ăștia de obicei erau copii de familii sărace sau copii orfani, care la un moment dat se adunau pe lângă o trupă de ostași. Și stând lângă trupa asta de ostași, la un moment dat ăștia spuneau, băi, hai să coasem boneta asta să arate un pic mai mic și să o punem la pruncul ăsta în cap. Din hainele lor făceau la un moment dat o uniformă și pentru copilul ăla de trupă. Când ăștia făceau instrucție, copilul ăla venea și el, s-a aliniat și el acolo, bătea și el pas de front. Era mereu o posibilitate de destindere pentru ceilalți. Dar copilul ăsta creștea lângă trupă și din copiii ăștia de trupă unii au ajuns ofițeri sau generali. Tot așa Samuel rămâne un copil de trupă pe lângă preoții lui Israel. Nu știu dacă la un moment dat, de dragul sufletului copilului tău și de dragul lui Dumnezeu, poți să-ți stai inima ca mamă împrejur și să nu fii vinovată de idolatrie. Să n-ai o dragoste bolnăvicioasă care iubește mai mult decât trebuie, ci să spui, lasă-l acolo. Măi, scoală-te că dimineața asta aveți întâlnire la școala duminicală și mama sare ca și cloșca. Lasă copilul să doarmă. Lasă să odihnească, că dacă azi n-are școală, să nu meargă la biserică azi. După masă el iarăși are ceva jocuri electronice. El nu vine. Lasă copilul în pace. El e mic, el nu știe. Unii spuneau, băi, dar de ce n-aduceți copilul la biserică? Se teme de fanfară. Se teme când aude instrumentele și cu tare. Adevărul e că e unul din cei mai pricepuți organiști acum în noi. Dacă când era mic, tatăl și măsa nu l-aducea la biserică. Bineînțeles că nu cântă ca și organist, pentru că dacă așa l-au învățat părinții de mic să nu fie disciplinat cu biserica, așa e și acum, tot plin de mofturi, de iufose, când cântă, când nu cântă, când îi lună nouă, când îi un pătrar sau două sau trei. Înțelegeți? Oameni care își iubesc copiii mai mult decât trebuie. Vezi că mama se pornește spre învățătoarea de școală duminicală. De ce l-ai mustrat? De ce l-ai admonistat? De ce nu i-ai dat și lui? De ce nu l-ai făcut pe el? Măi, înțelegem noi oare că Dumnezeu ne vrea la un moment dat să-L iubim pe El mai mult decât pe copilul nostru? Ce faci când vine ziua și copilul tău trebuie disciplinat de biserică? Am avut în biserică o mamă din asta care era gata să facă totul pentru copilul ei. Și mai ales dintre cei care avea, ăsta era idolul ei, pentru că era sămânța ei, la fel de rea ca și ea, de fapt. Și tot mereu așa și tot mereu. A zdrobit-o Dumnezeu și a venit ziua când mi-a dat telefon și a zis, frate Viorel, luați măsuri cu el că se duce în iad. Mama a fost prima care practic a aruncat cu piatra sau a dat votul pentru disciplinarea lui, pentru punerea lui sub disciplină. De ce? Pentru că n-a înțeles la timp că ar trebui să iubească cuvântul, ar trebui să iubească adunarea, ar trebui să iubească pocăința mai mult decât pe fiul ei. Dragii mei, Ana a ajuns o mamă de misionar pentru că a lăsat pe fiul ei să cunoască de mic viața grea, de misiune, de lucrare, de slujbă, de jertfă. De la vârsta de 3 ani copilul ăsta a trebuit să doarmă singur.
Sunt mame care în dragostea lor bolnăvicioasă nu vor să lase copiii să doarme singuri. La un moment dat, nu pot să-și lasă copiii să meargă departe de casă, să facă o școală, să ia viața în piept singur. Nu pot copiii să se ocupe, să învețe carte. Mama tot s-a dus, a dat cafea la profesor la universitate, a dus cartușul de Kent, a dus cutare. Numai inginer n-a mai ieșit copilul. Că el de fapt n-a luat pe drept examenele niciodată. Poate mama vrea să-l facă medic. Dar care dintre noi s-ar duce să-l opereze un medic care a luat examenele cu țigări sau cu cafea? Cum să cazi pe mâna o asemenea medic? Ăsta e măcelar, nu-i medic. Ei, tot așa când e vorba și de o mamă care, cu ambiția ei, cu pretenția ei, las că vorbesc eu cu președintele, vorbesc eu cu supraveghetorul de filială, vorbesc eu, îl ordinez eu, îl fac păstor, îl fac cu tare, îl fac cu tare. Care din dumneavoastră v-ați dat sufletele să fie păstorite de un asemenea păstor, ajuns în lucrare datorită ambițiilor unei asemenea mame? Sau unei soții care împinge soțul înainte așa ca pe un căruț de butele, spunea cineva. Fă-l și pe el acolo, să fie și el în frunte. Dar dacă nu ești chemat, nu-i locul tău acolo. Sunt mame a căror copii sunt misionari. Știți ce misiune fac? Îsușierii bisericii. Dar unii din cei care sunt mântuiți în biserică spun așa: știi de ce m-am pocăit? Prima dată când am venit aici și eram slab și plin de cutremur și fricos, mi-a ieșit înainte un bărbat cu o față zâmbitoare, mi-a întins o mână caldă, mi-a spus bun venit. Mi-a dus și mi-a dat un scaun acolo unde puteam să ascult. A dat mâna și cu mine la ieșire, mai veniți odată la noi, mai poftiți. Felul lui de a comporta a câștigat sufletul meu. Ușierul câștigător de suflete. Omul care are parte de binecuvântarea lui Obed-Edom. Omul care a fost ușier. Și copiii lui au fost ușieri. Spune Biblia că dintre leviții de mâna a doua unii erau ușieri. Dar, domnule, mai degrabă să fie un levit de mâna a doua care câștigă suflete, decât un păstor de mâna întâia care face probleme. E mare lucru să iubești pe Dumnezeu mai mult decât pe copilul tău. Apoi să te ții de promisiune. Pentru noi poate că e mai greu. Când e vorba să spunem, domnule, copilul tău trebuie să te gândești că trebuie să meargă misionar. Unde merge? Păi merge în insula Cutare, că acolo sunt români și trebuie misionat acolo. Păi trebuie să meargă în Oltenia, trebuie să meargă în Vaslui. Vai, copilul meu, ai grijă să nu te îmbolnăvești pe acolo, să nu iei păduchi, să nu faci cu tare, să nu faci cu tare. Dar dacă la un moment dat copilul tău trebuie să plece în India, vorbeam cu Sorin despre fratele lui, a plecat cu soția misionară în Afganistan. Și zilele trecute am avut întâlnire cu un om de afaceri din zona lor. Și ăsta spunea, ce să caute ei acolo? Ce pot face ei acolo? Am zis, măi, nu ți-e rușine? Cu alte cuvinte, tu mânuiești atâția bani, te ocupi de afaceri și cu tare. Nu ți-a cerut nimeni nici măcar să dai un leu pentru ei. Măi, dar dacă nu dai niciun leu pentru ei, dacă nu te rogi pentru ei, măcar nu mai stânge Duhul altora care vor să o facă. De unde știi tu ce fac ei acolo? Gândește-te că ești dator să simți cu ei, să te rogi pentru ei. I-am închis gura și a trebuit până la urmă să tacă și să recunoască că nu era normală o asemenea atitudine. Toți ne rugăm, Doamne, fă ca Evanghelia să ajungă la marginile pământului. De asta s-a coborât Duhul Sfânt. Să fim martori până la marginile pământului. Da, dar vine Domnul la tine, mamă, și spune, tare mult ții la feciorul ăsta tău, văd că e ca lumina ochilor. Fata asta ta tare mult să ții la ea. Ce ai vrea să faci cu ea? Aș vrea să se căsătorească și casa ei să fie în aceeași casă cu mine, apartamentul ei să fie lângă a meu și eu să mă duc toată ziua să iau aerul, să nu mai aibă aer. Toată ziua eu să dirijez și să hotărăsc ce să facă ei. Așa ai vrea? Și Dumnezeu zice, decât să-i dau o asemenea viață și tot să-i picure streșina în cap, mai degrabă iau fata asta de lângă tine și o duc misionar în India. Doamne, dar nu se poate asta. Dar tocmai pe al meu, tocmai pe al tău. Mamă de misionar, mamă de misionară. Ana a dorit lucrul ăsta.
A spus, eu închin copilul ăsta meu Domnului, să slujească Domnului toată viața lui. Rezultatul. Dumnezeu a pus în cântar copilul Anei cu copiii marelui preot. Acelui mare preot care avea toată școala de teologie, avea toate șansele copiii lui să fie cei mai grozavi și cei mai tari la cortul întâlnirii, copiii care se hrăneau cu ce era mai bun, cu mușchiul de pe spată, cel mai scump mușchi dintr-o jertfă, copii care erau îmbrăcați cu cel mai frumos și mai subțire in din Israel, copii care erau respectați ca preoți de tot poporul, dar copiii ăștia lui Eli au crescut niște derbedei. Ne socoteau jertfele Domnului, adică băgau mâna în caseria bisericii. Trăiau cu femeile care veneau să slujească la cortul întâlnirii, adică murdăreau sufletele, le pângăreau și le împingeau către păcat, în loc să le scoată din păcat și cu mijlocire, cu rugăciune, cu sfătuire, să aducă sufletele astea pe calea cea bună. Rezultatul. Copiii lui ele au murit de o moarte năprasnică în aceeași zi. Nepotul lui ele, când s-a născut, și-a dat numele Icabod, un născut înainte de vreme, care nu mai duce slava lui Dumnezeu în familie mai departe. Va veni vremea, zice Dumnezeu, când unul din copiii tăi vor veni la alții și vor spune, dă-mi și mie o slujbă în preoție ca să am și eu o pâine de mâncat. Sunt 3 categorii de slujitori. Oamenii care poartă uniforma, oamenii care se luptă pentru instituție și oamenii lui Dumnezeu. Dacă ne uităm în cuvântul Domnului, vom găsi aici așa, un om al lui Dumnezeu a venit la ele și am zis, așa vorbește Domnul, nu m-am descoperit eu casei tatălui tău când erai în Egipt în casa lui Faraon? Te-am ales din semințiile lui Israel să fii în slujba mea, în preoție, să se suie ai tăi la altarul meu, să ardă tămâia, să poarte efodul. Am dat casei tatălui tău toate jertfele misuite de foc și aduse de copiii lui Israel. Pentru ce călcați voi în picioare jertfele mele, darurile mele, care am poruncit să se facă în locașul meu? Cum se face că tu cinstești pe fiii tăi mai mult decât pe mine, ca să vă îngrășați din cele dintâi roade luate din toate darurile poporului meu? De aceea zice Domnul, spusesem că casa ta și casa tatălui tău o să umble totdeauna înaintea mea. Acum zice Domnul, departe de mine gândul acesta. Căci voi cinsti pe cine mă cinstește, dar pe cel ce mă disprețuiesc vor fi disprețuiți. Iată că vine vremea când voi tăia brațul tău și brațul casei tatălui tău, așa că nu va mai fi niciun bătrân în casa ta. Oameni care mor înainte de vreme. Vei vedea un protivnic al tău în locașul meu în timp ce Israel va fi copleșit de bunătăți de Domnul și nu va mai fi niciodată un bătrân în casa ta. Voi lăsa să rămână la altarul meu pe numai unul dintre ai tăi, ca să ți se sopească ochii de durere, să ți se întristeze sufletul, căci toți ceilalți din casa ta vor muri în floarea vârstei. Auziți ce greutăți vin peste oamenii care își iubesc copiii mai mult decât trebuie? Dau cinste copiilor lor mai mult decât cinste lui Dumnezeu? Oameni care poartă efodul, poartă uniforma. Uite, Domne, o față preoțească, el poartă uniforma. Dar spunea unul, zice, soțul meu, așa cum îl vezi, mai bea, mai face cu tare, dar când îmbracă haina, el e gata, e preot. Haina îl face pe cineva preot? Alții, în momentul când stai de vorbă cu el, cultul nostru, biserica noastră, uniunea noastră, comunitatea noastră, filiala noastră, ăștia sunt oameni care slujesc instituția, dar nu slujesc împărăția, nu slujesc pe împăratul. Îs gata să moară, dar de dragul instituției. Mor de dragul doctrinelor, dar nu mor de dragul sufletelor. Pe când cuvântul spune că dintre cei care purtau efodul, dintre cei care erau preoți, dintre cei care mâncau din jertfe, nu s-a găsit niciunul. A venit un altul. Cine e ăsta? Fără nume. Un om al lui Dumnezeu. Era cel plin de Duhul Sfânt. Ăsta a venit și prin el Dumnezeu a adus cuvântul și a zis, uite ce se va întâmpla el casei tale. Apoi cuvântul spune că Dumnezeu l-a ales pe Samuel pentru asta.
Era un copil când Dumnezeu i-a vorbit personal și a spus, du-te și spune casei lui Ele, că așa se va întâmpla. Și spune cuvântul de la Dan până la Berșeba. Tot poporul a aflat că Samuel este prorocul Domnului. Dar cum de s-a ridicat Domnul ăsta? A fost în spatele lui o mamă care a dus lupta rugăciunii. A fost un tată care a dorit să închine pe copilul lui Domnului. Când au luat hotărârea și când ea a spus lui Elcana, zice, copilul nostru va rămâne acolo, tata n-a venit să spună el, nu, eu nu-ți dau voie. Elcana avea dreptul să o dezlege pe Ana de juruința ei. Avea sau nu avea dreptul? Avea dreptul, cuvântul Domnului spune, că un părinte pentru fata lui sau un soț pentru soția lui are autoritatea să o dezlege de un jurământ făcut fără el. Dar Elcana consimte la jurământul soției lui și lasă copilul acolo. Și cuvântul Domnului ne arată că femeia asta s-a ținut de cuvânt. Dar nu numai atât. A rămas acasă și pentru că a avut alți copii și a fost însărcinată cu alții și a crescut alții, nu l-a putut vedea în fiecare an. Dar în fiecare an, inima ei era acolo cu copilul ei și spune că îi făcea câte o hăinuță și când pleca soțul la cortul întâlnirii la sărbătoare de peste an, îi ducea o hăinuță și când venea înapoi spunea, te rog să-mi aduci înapoi, poate să-mi aduci așa o nuia care să-mi arate lungimea, cât e de înalt acum. Și tata ajungea și spunea, uite, atâta e de înalt acum. Și ea stătea și se gândea, măi, copilul lui vecinul de aceeași samă cu el a crescut atâta, să-i facă hăinuța mai mare anul viitor să-l încapă. Și câți ani n-a putut ea să-l vadă, tot mereu i-a trimis haina aia. Dar nu numai atât. În timpul ăsta, în mintea ei, s-au frământat felul cum Dumnezeu lucrează lucrurile și Ana compune cântarea și cântă cântare și spune, pe cei care erau bogați, Dumnezeu îi scoate afară cu mâinile goale. Cât n-ar vrea bogații să fie feciorii lor dirijori, să fie păstori, să fie cântăreți, să fie mari misionari. Cât nu fac unii dintre ei jertfe pentru asta? Numai nu-i și nu-i, că nu orice muscă face miere. Acei tari, puternici, ei ar vrea, Domnule, nu-i. Și Dumnezeu ridică din pulbere pe cel sărac. Dumnezeu binecuvintează pe cel smerit. Eu locuiesc în locuri înalte, în sfințenie, dar sunt cu cel cu Duhul zdrobit, sunt cu cel cu inima amărâtă, zice Domnul. Un Dumnezeu care ascultă rugăciunea Anei. Și Ana cântă cântarea asta. Cântarea asta rămâne în Israel ca și o cântare a mamelor împlinite, a mamelor fericite, a mamelor de misionari. O cântă Ana, o cântă Maria, o cântă Elisabeta. Mamele astea care și-au dorit copiii și au fost gata să-i pună în slujba Domnului, cântă cântarea asta. Dar nu numai atât. Mai este un aspect și aș vrea să vă gândiți și la ăsta. Samuel este cel care scrie prima și a doua carte a lui Samuel. A doua carte încă mai este continuată și de Gad sau de Natan. Dar Samuel este cel care scrie sigur prima carte. De unde știe Samuel ce s-a întâmplat în familia lor? Cum mama lui a dus lupta rugăciunii? Cum s-a întâmplat cu nașterea lui? Cum a fost trimis el la cortul întâlnirii? Cum de cunoaște el tot planul lui Dumnezeu? Primul învățător biblic pentru Samuel este mama. Mama îi imprimă tot planul lui Dumnezeu și hotărârea ei, o ia și o îi imprimă în mintea și în inima lui Samuel. Și spune, Samuel, tu ești închinat Domnului pentru toată viața ta. La sfârșitul vieții lui, Samuel vine și deschide mâinile înaintea poporului și spune, judecați-mă dacă am fost un conducător corupt, dacă am fost nedrept, dacă am fost absân, am fost lacom, dacă am luat boul sau măgarul cuiva, dacă am făcut nedreptate sau am făcut, știu eu, am fost subiectiv la judecăți. Judecați-mă voi. Și tot poporul Israel spune, n-avem ce condamna la tine. Pentru că acest caracter în Samuel a fost imprimat în primii 3 ani de viață de mama lui. Fraților, în primii ani de viață se pune temelia unui caracter. Ce zidesc învățătorii de la școala grecească pe urmă,
ei vin să pună pe acest caracter. Copilul, în primul rând, trebuie să aibă încredere în mama și în tata. Dacă mama și tata spune că sodomia este un păcat și este pedepsit de Dumnezeu și este o scârbă înaintea lui, cei de la educația sexuală nu vor mai putea să spună altceva. Pentru că copilul știe că tata și mama îi spune adevărul, nu învățătorul de la școală. Gândiți-vă bine la asta. Ne uităm la sora Ana ca la o mamă împlinită. Merită să cântă această cântare a mamei împlinite, pentru că Samuel a fost în Israel ca un scut antirachetă pentru vremurile alea. Acum Israelul și-a pus din nou niște scuturi antirachetă foarte performante și scumpe, să se păzească de rachetele din Gaza sau din Siria sau din alte părți. Dar cuvântul Domnului spune așa: mâna lui Dumnezeu a fost puternică împotriva filistenilor tot timpul vieții lui Samuel. Când se ruga Samuel, filistenii trebuiau să dea înapoi, trebuiau să rămână acasă, trebuiau să se oprească la graniță, trebuiau să-și schimbe planurile. Nu aveau nicio șansă, nicio biruință împotriva lui Israel, pentru că puterea rugăciunii lui Samuel oprea toată vrăjmășia lor, toată aversiunea lor. E mare lucru să crești un asemenea om. Dar dacă vrei să fii o mamă de un asemenea misionar, un tată care are fiul sau fiica asemenea oameni ai misiunii, atunci merită să cercetezi și mai mult cartea asta, merită să te uiți și mai mult în viața acestor oameni care au știut ei înșiși să se dăruiască Domnului și apoi pe copiii lor să-i rupă de lângă inima lor cum Dumnezeu a rupt pe Iisus Hristos ca lăstarul cel verde de la inima Lui și ne l-a dat nouă ca misionar să putem fi mântuiți prin El. A lui Dumnezeu să fie toată slava și a noastră ca părinți să fie bucuria rugăciunilor ascultate, bucuria dorințelor împlinite și copiii noștri să fie cu adevărat niște misionari a lui Dumnezeu. Amin.